Ana Maria acolo controlează drona, dar noi haideți să o stărăm și să-i dăm vă două întrebări. Ana Maria, spune, te rog frumos, răspunde la câteva întrebări. E cam cât e de cald și vine vara, adică vara trece și asigură și 40 de grade de căldură. Montatorii noștri lucrează pe așa căldură, orice de acasă? Lucrează, noi și ploaie și pe ninsori așa mai puțin, dar oricum nu suntem influențați adică pauză nu se face, lucrează permanent. Când trebuie, atunci îi dă gazul, da? Când trebuie. Am înțeles. Și ca încă o întrebare, așa mi-a venit mie în cap. Dacă, de exemplu, omul vrea să schimbi crâșa și are pusă sau ceripița veche sau acoperișul în general vechi, trebuie cineva să vie să-l dă jos, ori tot montatorii noștri pot să-l dă jos pe cealaltă și îl pune pe altul? Nu, noi avem tot serviciul complet, începând cu demontare. Și montare la loc. Da, exact. Am înțeles. Și e posibil și lemnul vechi să-l lesă sau trebuie mai decât nou? Depinde, dacă acoperișul are nevoie de lemn nou, atunci îl schimbăm. Sau, de exemplu, un caprior este stricat, nu este bun, nu-l putem folosi acum. Dar dacă e bun și rămâne, înseamnă că rămâne. Exact. Normal. Așa că davai, top profil, vedeți și informații concrete. Abonați-vă, scrieți un comentariu și v-ar interesa pe voi. Noi vă răspundem cu drag cu Ana Maria, pentru că e specialist. Eu așa dau întrebări.